Salutare toată lumea! Astăzi o să facem un nou episod de Dream League. Da, și vreau să transfer niște jucători pe Rakitic și pe Dani Alves. Da. Și sper să câștig și meciurile astea două. Sper, măcar. Modric recuperează mingea, Bale pentru Messi, o braziliană și dă șut în față. Da, Florenzi nu știu dacă poate, dar n-a putut. Și Jordi Alba nici el nu poate, dar Bartra poate. Da. Sper să câștig și meciurile astea două. Să vă abonați la canalul lui Ali Killer. Și dacă mai vreți episoade, să dați și voi un like. Da, și acum îmi trimite Ali Killer niște mesaje. Nu știu de ce. Nu știu ce are. Gol, bare gol cu Bale. Sper să câștig și meciurile astea două. Măcar. Bale recuperează mingea. Bale. Al doilea gol, Bale. Sigur câștig și meciul ăsta. Da, iar Bale pe contraatac. Dar ia mingea și Iniesta vrea să recupereze mingea. Iniesta a recuperat mingea și o dă lui Messi și din păcate e offside. Și dacă mai vreți episoade cu Dream League sau cu Minecraft, să-mi scrieți în comentarii. Și pentru Dream League să dați și un like. Da, eu acum sunt singur. Sunt afară. Și da. Să vă abonați și la Gamer MMM și la Ali Killer și la Killerul Sei. Și mai ales la mine. Și gol Neymar. Da, Neymar. Și Neymar a dat gol și s-a terminat prima repriză și am început a doua repriză. Bale pierde mingea, dar recuperează și dă lui Neymar, dar e offside. Și Bartra dă pentru Neymar. Cu Modric de la îndepărtare, da, dăm pe lângă. Și da, e 3-0 din prima repriză. Da, Bale, offside. O să mai filmez și niște joculețe noi. Cum ar fi Slither, eu joculețe de-astea. Da. Florenzi pentru Neymar și Neymar cu sprintul lui nebun. Neymar, o braziliană frumoasă și o foarte, dar n-a putut să dea gol. Dacă nu era niciun jucător de-al lor, era gol. Da. Offside și cu Messi, dar numai offside-uri. Jordi Alba pentru Messi, dar Messi nu știu dacă poate să recupereze mingea asta.
Hai Iniesta. Am avut o pincă pauză pentru că m-a strigat mamaia, pentru că eu sunt în casă. O Bale pentru Neymar și Neymar. Și am pus și o pauză ca să nu joc fără voi. O, și Messi, offside și cu Messi. Da. Modric. Fred. Ok, Paul. Dar n-are cum să dea gol de acolo. Pentru că e de la jumătate și s-a terminat și meciul. Am câștigat. Hai să vedem în al doilea meci ce se întâmplă. Măcar să vedem aici. Nu transfer pe nimeni. Și acum vreau să-l bag pe Dani Alves și pe Rakitic în locul Modric. Da. Și sper să câștig și meciul ăsta. Mâine cred că o să filmez și Minecraft. Nu știu. Să scrieți în comentarii dacă vreți. Chiar aș vrea mult să filmez și Minecraft. Rakitic, pierde mingea, Rakitic, dar Iniesta o recuperează și dă șut, dar apără portarul lor. Da, din păcate până acum e 0-0. Sper măcar să nu dea gol acum. Rakitic, te rog. Vine Courtois. Messi. Offside Messi. Da, are offside, dar n-are cum să dea gol de acolo. Așa că o să dați în care. Măcar să dau un gol și să câștig. Messi, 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 oh Messi. Pierde mingea Messi, dar o recuperează și Messi, oh Messi, Messi, Messi. Oh Messi, oh. Dar pierde mingea, dar Rakitic nu poate să o recupereze, doar dacă îl întrece la viteză și a putut. Și Bale pentru Iniesta, da, e free kick pentru noi. Bale, faul. Da. Rakitic nu poate, Florenzi nu poate, dar Barla nici el nu poate. Dar Dani Alves, se pare că nici el nu poate până acum. Dar Dani Alves poate. Și Dani Alves pentru Bale și Bale n-a putut să ia acea minge. Am dat-o prea tare. Oh, Messi, Messia. Oh, Neymar, Neymar. Pe lângă Neymar. Hai că să termină și prima repriză, false time. Sper măcar să câștig și eu. Ce am băgat la minge. Oh, Messi, Messi, Messia, Messia. Oh, Messia, oh, Messia, gol! Messi. Ruleta lui Zidane și dă gol. Vreau să salvez. Oh, Bale. Oh, Bale, Bale, Bale.
O să încerc acum, dacă iau mingea, cu Neymar să fac o braziliană foarfecă. Da, n-am putut să dau lui Neymar și așa că am pierdut mingea, dar Barca o ia și dă în față pentru Bale și Bale fuge. Bale fuge cu toată viteza lui, dar din greșeală a dat pas. Hai măcar tu, Rakitic. Hai, Rakitic, bine tu. Uite acum puteam. Și acum pot. Nu. Rakitic. A apărut portarul lor. Sper că e foarte bun portarul lor. Și centrare Messi pe lui Neymar cu capul, dar apără iarăși portarul lor. Am zis că e bun. Și Rakitic vrea să recupereze mingea, dar nu poate. Da, Dani Alves. Da, Dani Alves a putut. Și Dani Alves pentru Messi, dar Messi pierde mingea, dar o recuperează. Și Messi. Se pare că a băgat o alunecare și a luat mingea. Dar Messi a făcut o braziliană la... N-a putut să ajungă la acea minge. Și am câștigat și al doilea meci. Da. Și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!